pe-o gură de rai. Mării se întâlniră și în drum se opriră trei turme de miei cu mulți ciobanii. Ia ziceți, domnul Cașei, care e problema? La apus de soare vor să mi-te omoare. Măcar să fi fost deștepți. Minimum 6% vorbe de luni până vineri. 11 metri cu Andy Stănescu și Radu Banciu la Sport Total FM. Vorba colegilor de la Kamikaze, cod de sarmale și vin roșu. În următoarele zile, în toată țara, s-a extins. A plecat din județul Vaslui și a ajuns până în Timișoara, care, după cum știm, e Fruncea. Nu știu dacă bonățenii beau neapărat vin roșu sau bere sau altceva, dar românul cu asta se îndeletnicește în aceste zile, cu beutul și mâncatul. Pustiu în oraș, nisipenie, cel puțin zona asta pe care am vizitat-o eu. Ne așteptam la așa ceva. Concediu cam până la jumătatea lui ianuarie. Asta ne așteaptă bugetarii în primul rând, dar și cei care lucrează în sectorul privat. Încă în România, oricum, tot ce se produce se fură, așa că ne permitem concedii cât vrem, fraților. Cu furatul este simplu, poți fura într-o zi cât fură alții prin alte țări într-un an. Deci nu trebuie să te duci la locul de furat, pardon, de muncă, 300 de zile pe an. Nu, poți să te duci și 100. Este suficient, așa că să aveți un concediu plăcut până când nu mai fi nimic de furat. Atunci nu știu ce o să ne mai facem. Da, se apropie asta, data aceea, cred. Ăla-i Crăciunul pe care nu o să-l mai apucăm. Ăla-i sigur. Ăla în care nu va mai fi nimic de furat. Da, îmi pare rău pentru colegul nostru, am înțeles că ne e coleg, George Stanca. Văd aici o informație care practic îl trimite pe lumea cealaltă. El a fost condamnat la un an de închisoare cu suspendare pentru plagiat și la plata 100.000 de euro. Ai, mamă. Da, mai are o singură cale de apel la Curtea Supremă, ceea ce practic nu îi dă nicio șansă în orice caz, pentru că a plagiat o traducere din Tolstoi. Da? El s-a apărat sigur în justiție că nimeni nu vine să spună da, sunt vinovat, încercând să dea vina pe cei de la Adevărul Holding. Îmi pare rău, totuși, un scriitor de calitate și un om deosebit, George Stanca, un mare caracter, aproape un scriitor, dacă ar fi să ne luăm după ce spun unii și alții, noi nu l-am citit, aproape un scriitor, un om care, în timpul liber, când chiar se plictisea de moarte, punea mâna pe condei, dar chiar așa, domnul Stanca, să fiți ultimul hoț, să vă apucați să... E adevărat că alții mai breși decât noastră, vedeți cazul Cristian Țopescu, au plagiat din Camus. Nu e mare diferență între Camus și Tolstoi, sunt practic pe aceeași linie. Doi corifei ai literaturii universale, dar atenție, asta e doar ce se vede, e vârful icebergului. Că de desubt dosarele sunt cât casa. Așa că eu spun să nu vă plângeți. Pentru că atunci când plagiezi ușurel așa și te mai și prinde, nu trebuie să dai vina și să spui: mamă, ce ghinion am avut, dar pe alții de ce nu i-a prins? Gândește-te la toate momentele în care ai fost hoț și nu te-a văzut nimeni. Da? Dar încă o dată spun, e o veste tristă pentru noi, că l-am văzut la Potol săptămânile trecute sau zilele trecute aici, și că ne-ar fi coleg domnul George Stanca. Ce mai contează? Unul în plus sau minus, tot vorbeam despre sărbători. Ăsta e românul, fraților. Da, el, asta este natura lui. Da, când vin momentele astea extraordinare, încântătoare, înălțătoare, el urează de bine, el, da, să fim mai buni, să fim mai senini, să fim mai știi, dar în restul anului e ultimul hoț și ultimul șnapan. Da? Asta înseamnă să fii literat în România. Să te mai uiți și prin ograda altuia că ăla de știa să-și facă treaba un pic mai bine decât tine. Nu-i nimic! Nu-i nimic! Tu care ești un amărât, vorba aia, nu știi să-ți numeri nici dinții din gură, nici nu prea ai, e adevărat? Îl buzunărești după moarte.
De exemplu, a, ce te mai costă? Scrii un editorial, faci o traducere, importantul e să creadă lumea că tu ești deștept. Bravo, mă! E, interesantă asocierea cu Toarșu Cornețeanu. Uite, cu ce te alegi dacă te combin cu asemenea indivizi? Adevărul Holding. Da, era Cornețeanu pe vremea respectivă, așa e. Deci cu asta se îndeledniceau unele editori, editurile astea înființate de publicațiile de la noi. Cu plagierea. Păi cu ce? Cu plagierea unor traducători, nu mai vorbesc de plagierea autorilor. Deci asta făceau ei. Alegeau o carte, puneau, da, puneau pe unul să semneze, atenție, să scoteau pe... ca să nu plătească drepturile. Exact, dar să nu bagatelizăm. Pentru că a traduce o carte este ca și cum ai mai scrie o dată. Când tu îl traduci, de exemplu, pe Kafka din germană sau îl traduci pe García Márquez din spaniolă sau îl traduci pe Tolstoi din rusă, dacă ești un mare traducător, e ca și cum ai scrie tu cartea. Pentru că este o diferență colosală între germana lui Kafka și româna ta. Sau între rusa lui Tolstoi și ce încerci tu să băigui pe acolo. Sau între ce traducea, de exemplu, Darie Novoceanu din literatura sud-americană în românește. E că el pur și simplu scria încă o carte. E adevărat, avea un model în fața lui. Nu o lua de la zero absolut. Dar ceea ce face un traducător de ăsta de mare valoare este absolut remarcabil. Să nu bagatelizăm, e chestiune, e o miză să ai o bună traducere dintr-un scriitor de ăsta de nivel mondial. Este o mare realizare, așa că acești scârța-pârța de 2 lei sunt niște oameni evident de condamnat. Este foarte bine că justiția lovește acolo. Și că este primul caz în România de condamnare la închisoare, adevărat cu suspendare, dar când îți ia justiția 100 de mii de euro, nu-i de joacă. Este foarte bine așa, pentru că a plagia este, până la urmă, o crimă. În domeniul literar, e greu să te duci să-l omori pe Tolstoi sau pe Camus. E greu, confrați, jurnaliști, e complicat. Dar este destul de ușor să-i furi. Și atunci, sigur că merită să intri la pușcărie sau, dacă nu, să-ți ia statul casa, cum se va întâmpla dacă domnul Stanca va pierde și la Curtea Supremă, dacă nu va avea casă de 100 de mii, că s-ar putea să stea în chirie sau în gazdă, atunci intre la pușcărie, da? Dacă nu are de unde să scoată această sumă într-adevăr corectă, nu veni mie să spui că te-a obligat ăia. Păi lasă-mă să te dea afară, dă-i tu în judecată. El asta a pretextat pentru apărarea lui, cu ajutorul avocaților, că dacă nu ar fi făcut acest lucru, cei de la Adevărul Holding îl concediau. Ăia, ci că punându-i cuțitul la beregată, da? Sau pistolul în plăsele, să-l oblige să plageze. Puțin probabil, dar chiar dacă ar fi fost așa, denunță-i tată pe ea. Cum poți să te duci să faci o asemenea șmecherie? Adică cine ești tu să te apuci să copiezi, să furi practic dintr-un scriitor de ăsta? Fură-l pe Tactu, de exemplu, sau pe Măta. Dar nu te apuca să... Dar v-am spus, aceste chestiuni sunt nepedepsite de obicei, să ne bucurăm când unul dintre noi este prins, pentru că de regulă oamenii nu pățesc nimic. Da? Plagiază de rup în România, poate și prin alte părți, prin acești scriitori care fac în conjurul lumii, dar care au și ghinionul ca o operă vastă. Și atunci este destul de ușor ca la un moment dat să-i buzunărești tu printr-un tramvai. Să știți că mai sunt și alți români nefericiți. Costel Pantilimon, auziți, și-a pierdut locul în poarta lui City, deoarece Toașul Pellegrini, mulțumit de rezultatele de acasă, acasă a bătut pe toată lumea. Manchester City a zis: Joe Hart e portarul nostru, gata. M-am lămurit, sunt foarte mulțumit de ele, cel mai bun portar din Anglia va fi titular. Ceea ce înseamnă că Pantilimon, până la urmă, nu-i deloc rău. Ajunge la Cuba în Krasnodar. Dacă are noroc, poate mai prinde un meci, două, prin Cupa Ligii. Oricum, pentru el e o onoare să fie în lotul. Păi asta zic, nu se-a neapărat că îl dă afară. Să vedem. Dacă nu apare altă rezervă mai bună, rămâi acolo. Este o onoare pentru el să apere la una dintre cele mai bune echipe din lume. Am jucat ca potențial, cred că Manchester City este cea mai bună echipă din lume. Asta este o chestiune clară. Îi salutăm și noi pe fanii lui Liverpool, după ce echipa ajunsese
Dumnezeu știe cum, pe primul loc în clasament. Iată că a fost suficientă o înfrângere pentru ca Liverpool să coboare pe locul al patrulea, acolo unde e și locul. Da? Acolo unde, de altfel, s-a tot învârtit în ultimii 10 ani, ăsta fiind de plafonul maxim. Da? Etapa de ieri din Premier League a adus câteva interesante evenimente, de exemplu, această înfrângere a lui Liverpool, considerată cea mai în formă echipă din lume în momentul în care s-a deplasat la City, o înfrângere care o duce pe poziția patra, n-a marcat lui Suarez, s-a prăbușit și FC Liverpool. Steven Gerrard spunea zilele trecute că lui Suarez este cel mai bun fotbalist din lume și că el ar merita balonul de aur și că ar merita toate distincțiile posibile. Everton, care nu avea decât o singură înfrângere, facem și noi un pic pe Călin Mateș acum, înainte de Călin Mateș, a fost învins acasă de FC Sunderland cu 1-0, FC Sunderland beneficiind de un penalti transformat de un chinezoi de la Dragonul Roșu, Everton rămânând numai în izmene, practic din minutul 35, și asta a facilitat lui Sunderland victoria. Tot așa o pungășie de meci a fost la Newcastle cu Stoke City. Newcastle a câștigat cu 5-1, dar jucând cu 2 oameni în plus. Până atunci nu reușise să facă nimic, era 1-0 pentru Stoke, după ce au fost dați afară 2 oameni de la această amărâtă echipă, la care întotdeauna cade în picioare, echipă de jumătatea clasamentului, nici de cum nu se află în zona retrogradării. Odată cu eliminarea 2 jucători și cu un penalti ratat de Loic Remy, Newcastle a reușit până la urmă să pună șaua pe ei și să dea 5 goluri absolut nejustificate. Mi-a plăcut și comentariul amicului nostru Tonto, amic de la Eurosport, Ioan Viorel, mare specialist în fotbal, care a comentat pentru Eurosport versiunea Rom Telecom meci West Ham-Arsenal. Era 1-0 pentru West Ham în minutul 68. Și tocmai spunea Ioan Viorel, cred că Arsenal începe o criză. Așa se întâmplă la toate marile echipe. Vine un moment în care ei acum sunt în momentul exact când a terminat fraza lui, destul de îmbâxită așa și complicată, cu multe virgule nepuse la locul lor, Arsenal a marcat de 3 ori, închizându-i gura lui Ioan Viorel, care vorbea despre păpădii și despre aurora boreală, precum Cristian Țopescu pe timpuri la campionatele mondiale de handbal și la jocurile olimpice. Deci, la revedere, tată, asta a fost și cu meciul lui Arsenal. Victorie, până la urmă, așadar, pentru oamenii lui Wenger. Manchester City, spuneam, bătând pe Liverpool, a ajuns pe poziția a doua. Are 4 victorii în ultimele 5 meciuri, 4 victorii și un egal Manchester City. Chelsea a câștigat cu un gol al lui Eden Hazard, 1-0 cu Swansea pe teren propriu. Așadar, până la urmă, primele 4 s-au mai așezat un pic. Arsenal, Manchester City, Chelsea, Liverpool, Everton pierzând exact când era mai greu de anticipat. Manchester United a aliniat și a 3 victorii consecutive după ce a bătut la Hull City și are un calendar încă destul de favorabil, pentru că va juca la Norwich City mâine, da, un meci avansat pe 28 decembrie, Norwich, Manchester United, încă 3 puncte posibile ar aduce pe Manchester la egalitate cu Everton pe poziția 5, Everton ne jucând decât acasă cu Southampton sâmbătă, așa, Newcastle-Arsenal sâmbătă, un mare derby. De asta a și spus Wenger că este un calendar absolut infernal. Da, asta este meciul de sâmbătă, Newcastle cu Arsenal, mare derby. Manchester City joacă acasă cu Crystal Palace, echipă care a câștigat 90+2 aseară la Aston Villa și a ieșit din zona retrogradării. Așadar, nu e nimeni retrogradat. Dacă ne uităm pe clasament, din ultimele 4 clasate, 3 au câștigat în această etapă. Sunderland, Fulham și Crystal Palace. Cum ar fi zis Călin Mateș, vezi că e ușor să faci pe Mateș. 3 dintre ele, adică cele 3 echipe pe care le-am enumerat, toate au câștigat în deplasare. Fulham a câștigat la Norwich, Crystal Palace a câștigat la Aston Villa, iar Sunderland, FC Sunderland a câștigat la Everton. Deci,
echilibrat în finalul clasamentului în Premier League. Decât fotbal. Ah, și Kirikesh, să știți. Și Kirikesh a dat greu la Tottenham, l-au înjurat suporterii. După meciul de Boxing Day, praf și pulbere l-au făcut pe toate site-urile și forumurile, până și ai noștri care, oricât, nu prea se înghesuie să-i critique pe stranierii, pe românii plecați în străinătate, până și ai noștri au fost nevoiți să recunoască și să publice comentariile apărute afară, pe forumurile și site-urile de, din Anglia. Cineva să-i cumpere lui Kirikesh un ghid al defensivei pentru idioți, scria unul pe Twitter. Incredibil ce gol am primit, nici Norwich nu încasează asemenea goluri. Kirikesh ăsta a făcut cel mai slab meci de când se află la club. Ce să-i faci? Uite că sărbătorile n-au fost bune pentru vedetele noastre, fraților. Pentru domnul Chivu au fost bune, că iar s-a accidentat și în ianuarie o nouă vizită medicală, își face analize. Pentru el e ok, pentru că ia salariu. De fapt și Kirikesh va continua să ia salariu. Mă, da, norocul lui Chivu nu-l vor avea, să știți. Să stea 10 ani acolo. Este cea mai penibilă meserie din lume, asta de fotbalist profesionist. Este absolut lamentabil ce se întâmplă. Deci oamenii care nu au nicio legătură cu nimic, sunt pur și simplu parașutați în lumea asta. Oameni care nu știu să vorbească despre nimic, nu cunosc nimic. De asta înseamnă prost. Când îi spui, bă, prostule, n-ai cultură, nu știi nimic. Da? Ei, trăiești ca o buruiană. Ăștia sunt fotbaliștii. Câștigă niște sume pe care nici măcar nu le pot reproduce pe hârtie. Și nici nu știu ce bani au. Nu știu ce bani au în conturi. În jurul lor mișună tot felul de trepăduși de ăștia. De la impresar până la sfătuitor, până la... Ce lume, mă! Au câte 4-5 mașini. Au 4-5 case. Ăștia, da, se duc peste tot. Își cumpără toate porcările, toate gadgeturile astea. Bă, dar nici măcar nu se prezintă unii dintre ei pe teren, mă. Deci hai să zici măcar că banii ăștia îți pică din cer, dar pentru asta trebuie să te duci să iei de undeva. Nu, mă. Nu. Există unii, cazul acestui ratat de Chivu, care nici măcar nu se duce să ia. Banii vin la el. Banii se duc, să așează în conturi. Cum să plătești un om, mă, cu sute de mii de euro pe lună, fără ca el să joace, mă? Și tot el e cu gura mare după aia, mă. Tot ei fac scandal, mă. Bă, deci îți dai seama unde au ajuns ăștia din anturajul lui, Chivu totuși exprimându-se un pic mai puțin. Dar ăștia din anturajul lui, frații Becali, de exemplu, toți ăștia atârnătorii, iubitele lui Chivu, toți amărâții ăștia din jurul lui, când au tupeul să vorbească în asemenea mod, pentru nimic, ei n-au făcut nimic. Ce au făcut pentru banii ăștia, apropo? Cum poți să iei un salariu de 5 milioane de euro pe an și tu să nu joci nimic? Chiar dacă ești pe teren, oricum ești ultimul om. Deci ceea ce face Chivu poate să facă oricine dintre noi. Da. Da. Adică să iei bani fără să muncești. Sigur că oricine poate. Nu, dar oricine poate să facă ce face el și pe teren. Ce contează că ești tu în locul lui pe teren sau e altul? E același lucru. El nu ajută cu nimic, el nu reprezintă nimic acolo. O să spună unii, da, da, a făcut. Vedeți-mă, dar n-a făcut niciodată nimic, mă. Și chiar dacă faci în calitate de fotbalist, ce e asta, mă? Să te duci să dai cu piciorul într-o minge, tu fiind un nemă, nu vorbesc acum de Ronaldo și de Messi. Ăștia nu sunt cei mai mari păcălici ai lumii. Bă, dar fotbaliști în general, mă, și aici includem 90% din cei care practică sportul ăsta. Bă, ce păcălire de viață. Știți care este numai vestea bună pentru noi? Că sunt atât de proști încât ei nici măcar nu știu să profite de asta. Unii dintre ei ajung la sapă de lemn. Uitați-vă cazul lui Mutu, mă. Păi ăsta ar fi trebuit să fie doldura de bani și el n-are un chior la ora asta. Și-a făcut praf toată averea, da? A jucat, ce-a făcut, mă, cariera lui? A prins și el câteva meciuri bune. Da, dar numai cu echipe slabe întotdeauna, în afară de o perioadă acolo în Italia, când a mai reușit să dea niște goluri. Și alea, mă, hai să relativizăm totul, mă. Și dacă dai niște goluri, ce, mă? Cum să fii plătit cu milioane de euro pe an că dai niște goluri amărâte, vai de capul tău? Deci ei, în afară de faptul că au o meserie, nu fac nimic.
meseria lor este să intre pe teren, atenție, nu să facă spectacol, nu să joace interesant, nu să... Să intre pe teren atât. Pentru asta și iau ei banii. Rezultatele le aduc prime. Bașca pe lângă salarii. Și meseria fotbalistului este să se încalțe, să se îmbrace, și într-adevăr, dacă e vreme bună sau rea, el să stea pe terenul ăla. Când se termină meciul, fuge repede la căldurică, se duce acasă, joacă pe PlayStation, joacă cu toate... Ce viață, bă! Bă, voi nici nu vă imaginați, mă! Cei mai mulți dintre oameni nici n-au timpul să-și pună întrebările astea. Da? Cum să idolatrizezi niște jucători, niște nenorociți dintre ăștia care câștigă niște bani totalmente nejustificați? Pentru ce mare brânză amuzamentul ăsta pe care... Păi și în alte discipline, în alte meserii, oamenii fac lucruri mult mai importante, da? Și mult mai grele și... mintea și cu sufletul și așa mai departe, pun pasiune. Fotbalistul n-are nimic din toate astea, mă, și tot ei strigă și tot ei fac scandal, mă. Când îi auzi, spun, comentează cum vorbesc de muncă și de... și antrenorii ăștia la fel, mă. Și spuneți-mi și mie ce înseamnă meseria asta de să fie antrenor în Liga 1, de exemplu. Ce ai de făcut? Că nu înțeleg. Toate echipele joacă exact la fel. Totul este un bâlce, e o șansă exact ca la ruletă. Ai miza pe niște chestii dacă ți-a ieșit bine, dacă nu, nu. Cine sunt ei până la urmă? Dar n-au adus nimic. Nu te fac să iubești sportul ăsta, nu reușești să-ți aducă să-ți inoculeze nicio bucurie văzându-i acolo pe mare, în afară de înjurături, de miștouri, de tot felul de clinciuri de-astea pe care le au cu unii cu alții pe lângă. Intră pe teren capsați, ies de pe teren în ultimul hal de furie, da, să duc acasă să liniștezi la următorul meci la fel, mă. Zici că ai băgat un pui la rotisor. Așa e un antrenor pe margine, fără să facă nimic, mă. Bine, acum că ai noștri, sigur, din fericire, nici nu sunt plătiți la timp, nici nu-și iau banii pentru ceea ce fac. Da, oricum, bă, tată, să trăiești așa și să... Tu, Olăruiu, a amenințat acum cu judecata, cu expulzarea din Emiratele Arabe Unite. Are noroc. Da. Are mare noroc. Dacă va avea până la urmă. Dacă are un garant, am înțeles. Are noroc totuși că e străinez, pentru că altfel acolo nu scapi cu așa ceva. Dublă semnătură, fals, uz de fals, deci intră la multe articole prin codul penal. Și știți că la aia nu... Pedepsele sunt foarte aspre și e bine că sunt. Așa ar trebui să fie și la noi. Ce nenorociți în orice caz. Ce nenorociți. Ei niște zero, mă, cu toții. Bă, niște zero, mă, mă, nu știu să deschidă gura, bă, nu-și pot vorbi despre nimic, mă. Tot ei, mă, sunt cu ciocul mare. La ce bani nemunciți? Deci așa ceva nu există, mă. Să ai șansa asta să nu te pricepi la nimic. Încă o dată spun, mai puțin de 10% din cei care joacă fotbal sunt talentați. Mai puțin de 10%. Da? Alții în alte meserii, actori, scriitori, medici, da, judecători, mai știu eu în ce domenii, bă, tată, unde într-adevăr trebuie să ai o pregătire, trebuie să ai un har, trebuie să ai o vocație, trebuie să ai oameni care să spetesc toată viața fără să câștige mai nimic. Cei mai mulți dintre ei sunt unii ajung în vârf, sunt supra-elite, nu știu pe unde, și mai iau un bănuț. Da, mă, dar ăla este muncit, este corect. Oameni care duc în spate responsabilități. Da, până la urmă, duc țara după ei. Cine sunt ăștia, mă? Măcar dacă ar avea talent, dar n-au, mă. Uitați-vă la fotbalul de astăzi. Să duc la fotbal absolut toți amărâții, fără să producă nimic, mă. Un șut pe poartă nu sunt în stare să dea într-un campionat, unii dintre ei. Nu trag pe poartă. Și iau niște, eu, căruțe de bani, mă, tată. Căruțe de bani, se duc, semnează pe sute de mii de... Uitați-vă la Rusescu, de exemplu. A ajuns în campionatul Spaniei. Bă, nimic, mă. Mă, nimic. Oricare dintre noi se ducea acolo, făcea cât a făcut el. Acum se duce în Portugalia. Iarăși, bineînțeles, ia bănuțul cât are contractul a semnat în Spania. O să-l împrumute pe la 10 echipe, el își ia bănuțul ăla. Pentru ce, vă întreb? După părerea mea, normal ar fi în fotbal să se plătească după ce faci. Da? Fiind o meserie așa cum este, nu poți să-i dai omului 300 de mii de euro pe lună doar ca să vină să se îmbrace în izmenele alea și să intre pe teren. Dacă face ceva, dacă produce, dacă are rezultate, atunci să câștige niște bani. Dacă nu, nu, tată.
Atunci ar fi fotbalul într-adevăr, s-ar juca interesant. Ar exista termenul de pe viață și pe moarte. Și pe viață și pe moarte. El e plătit oricum, fraierilor. El câștigă sute de milioane, indiferent ce face. N-are nicio importanță. Pare el un pic abătut. Dar când se duce acasă, i-a trecut, pentru că el n-are nicio miză reală într-un meci. De-aia nu se mai vede. Fotbal nu mai e nicio pasiune. Se joacă strict, la scor, dar este o plictiseală înfiorătoare. Să te uiți la un meci. În momentul în care conduci, gata, nu mai joci, pentru că asta e meseria, e ca la piuliță. Ai făcut mai multe piulițe pe ziua aia, te oprești. E, nu mai produce nicio... Pe vremuri, sigur că nu existau bani ăștia, o muncă mai trăia din... Platini, când s-a dus, s-a angajat prima dată la fotbal, la Jeuf, aia de unde era el, ții minte că asta a și zis. Bă, zice, nu mă așteptam să mă lase să și joc, să-mi dea și bani. E că el credea că dacă joci, trebuie să plătești tu. Pentru că îți dădeau minge, îți dădeau pantofi cu crampoane, aveai plasă la poartă, da? Trebuia să plătești. Era obișnuit, pentru că așa e în Occident. Deci închiriezi un teren, să joci pe un sintetic undeva, trebuie să plătești. Și la noi acum tot așa e. Da? Cum să-ți mai dea și bani? Că... Deci asta era mentalitatea fotbalistului. Și așa a și fost în anii aia. Nu se gândea nimeni, mă, că o să ajungă amărâții ăștia să strângă milioane fără să facă nimic. Chivul ăsta este un caz revoltător, mă. Revoltător ar trebui condamnat, condamnat la uitare și da, până atunci a dat afară din țară, mă. Deci asta este rușinea societății, mă. Mă, mai ales într-o societate cum e asta, unde oamenii n-au de pe o zi pe alta ce să facă, n-au cu ce să se încălzească, mă, tată. Dorm cu radiator în pat. Condițiile astea, tu câștigi 5 milioane pe euro pe an, nefăcând nimic, stând în pat ca și ei, mă. Practic asta face Chivu. El stă în scaun, stă pe fotoliu, stă în pat, stă în living, se uită la televizor, stă cu telecomanda mâna. Nu joacă, bă, fraților. Și chiar dacă ar juca, cum să iei, bă, 5 milioane de euro pe an, când nu faci nimic, nu știi nimic, mă. Te scoatem aici la o miuță și ți-o dăm printre picioare, mă. Tu ești nimeni, mă, băiatule. Deci și la fotbal suntem peste tine. La jocul de fotbal, nu a povestit jocul de fotbal. Vorba lui, să-l antrenor sau cântăreț. Cântăreț, mă, frate, cântăreț, că acolo aș mai zice, n-ai câștigat nimic. Dar și pentru banii aia ar trebui să faci ceva, totuși. Dacă ai fi cântăreț, să te duci mai cânti printr-un bar, să mai cânti printr-o bodegă, altfel de unde să-ți vină banii? Da, diferență mare. Mi-am adus aminte și de Johan Cruyff. Citeam că prima dată când a luat salariu, nici lui nu i-a venit să creadă, era un puști. S-a dus imediat la maică sa, care era spălătoreasă la club. El adusese la Ajax Amsterdam, spăla echipamentele. Lucra la spălătoria clubului și a zis: mamă, gata, de astăzi început nu mai e nevoie să speli tu tricourile, acum câștig eu. Ba, nu-i venea să creadă. Da, asta era mentalitatea pe atunci. Sau regina Beatrix, la un moment dat, Madame Beatrix, regina Olandei, uitându-se pe o hartă, la nu știu ce reuniune cu fotbaliști, sau nu, acorda decorații, mi se pare, agăța tinichele, printre alții și Johan Cruyff. Se uita Madame Beatrix pe hartă și a vrut să facă și ea un picuț pe umorista. Și uitându-se zice: dragă Johan, dacă mă uit pe harta asta, mă gândesc că tu ești mai cunoscut decât mine în lume. Și i-a răspuns și ăsta, deja era un matur, câștigase mulți bani: e normal, majestate, că de-aia plătesc 80% impozit. Bună, am să pune problema. Acum, fotbaliștii din zilele noastre consideră că li se cuvine, că îi merită să fie milionar și multimilionar doar pentru faptul că încalță ghetele alea. Dom'le, unii merită, că și generează venituri, n-avem ce comenta. Cristiano Ronaldo, de pildă, ăla vinde mai mult decât câștigă. Sigur, bineînțeles, din potrivă sunt plătiți prost. Păi da. Pentru că la ce încasări să fac pe spatele lor, ei ar putea să pretindă la și mai mulți bani, adevărat. Ăștia care atrag în jurul lor, și Messi, acum am înțeles că îi măresc chiar salariul lui Messi. Da, tata, că acolo au vinde. Bineînțeles, ăla vinde orice. Și starurile astea de prin Premier League, de aia să vinde cu miliardul campionatul Angliei, sau cu miliardele. Da? Pentru că ei generează acolo. Sigur că ei au de unde. Evident că nu-și merită bănuțul doar pentru că sunt în malaxorul ăla și vin la stadion și iau, îi dai lui Diame de la West Ham, lui Carlton Cole, îi dai
bacalaur pe mate și are 200 de mii de lire pe săptămână. Dar sigur că nu merită rahatul ăsta de bani. Ce dracu să facă un tâmpit dintre ăla care nu știe să desfacă o cutie de conserve cu creveți? Da? Să câștige 200 de mii de lire pe săptămână. Ce Dumnezeu să facă cu banii aia? Da? Fiind un absolut un încuiat din toate punctele de vedere, în afară de să-și butoneze telecomanda acolo. Dar atât, nu știe niciunde să se oprească, nu înțelege nimic. Da? Și este în stare să dea cu capul de pereți până ajunge în bucătărie, să lovește de toate, atât e de prost. Dar măcar ăla generează. Într-adevăr, în spatele lui, în jurul lui, el este un vacă de mulți permanent. Da? Sunt strânge din jurul lui la lapte încât poți să dai să bea o cantitate imensă oamenilor. Și să uităm, povesteau francezii ieri la radio, în Franța a devenit o tradiție să te duci în Anglia de Boxing Day. Și plecau trenuri întregi, bă, de peste tot, avioane, între se duceau la meciuri în Premier League, numai pentru atmosfera asta care e acolo, unică. Pentru englezi, religia asta cu etapa de pe 26 decembrie. Și povesteau că se duceau tată de dimineața de la 6, de la 7, să suiau un tren, să ajungă fiecare unde își făcuse rezervarea la bilet. Aveau 10 stadioane. Din Anglia trebuiau să-și aleagă unul. Cei mai mulți mergeau la Londra. Sigur, Chelsea a jucat acasă, a fost West Ham cu Arsenal, Tottenham a jucat acasă, deci erau meciuri în Londra, dar alții s-au dus să vadă pe Manchester United, alții au fost la Manchester să-i vadă pe City cu Liverpool, alții au fost la Newcastle, să-i vadă. Deci, într-adevăr, se duceau peste tot, nu am idee. Asta spun, bă, aia e ceva, mă. S-au strâns la bani, deci o singură etapă în Anglia, Boxing Day-ul ăsta, face, cred, cât 10 etape în casări în campionatul Franței. 10 etape complete, o singură etapă. Deci, evident că ai de unde să-i plătești pe proștia aia. Are să învârt în jurul acestui mecanism. Că mecanismul ăsta funcționează, sigur că nu-i meritul lor individual. Că ei pe fiecare în parte nu fac nici două parale. Dar intrând acolo în sistemul ăla, care este bine gândit și într-adevăr făcut exact pe croiala plătitorului, contribuabilului, atunci, într-adevăr, este un amalgam dintre ăsta perfect. Pentru cei care nu au fost pe fază, vă anunț ultima găselniță în materie de campanie electorală la FRF. Gică Popescu s-a gândit să-și inaugureze mandatul printr-un amical cu, cine credeți, cu Naționala Argentinei. Am mai jucat noi un amical cu selecționat Argentina și când am inaugurat Arena Națională, vă amintiți, a fost un meci foarte frumos. Atunci n-au venit vedetele. De fapt, n-au venit deloc argentinienii. Nu știu ce s-a întâmplat. Da, asta este, n-au mai ajuns, dar meciul a avut loc. Într-adevăr, că ca orice călătorie, ea se pregătește în avans. Și până la urmă, proiectul e chiar mai interesant decât evenimentul în sine. Dar e bine că îi mai aduce odată. Am văzut condițiile, trebuie să fie Messi, trebuie să fie 80, dar sunt ca țăranii aia ordinar, da? Dacă nu-și desface pe unul penele în curte, nu plătesc. Și cam așa e. Și contracte să astea, mă. Trebuie să vină Messi, am văzut, trebuie să joace 80%. Ce e asta 80%? În fotbal se numără procente, numărul de jucători pe care i-au folosit ei în preliminariile sud-americane. 80% dintre ei trebuie să fie aici. Bă, este exact ca la ultimii săraci, mă. Bă, să ne arătați și maimuța aia. Dacă aia nu vine, noi nu plătim. Se pare lamentabil. Asemenea, clauze de lumea a treia sunt de neacceptat. Da? Adică de neacceptat de public. Cum să-ți bagi joc de oameni în halul ăsta? Lasă-i, bă, treaba lor. Faci un contract, ori veni și ei cu cine ori putea. Asta e problema cu cine vine Naționala Argentinei acum. Nu juca cu Argentina, dacă nu. Joacă cu Tanzania, că la aia nu-i știi pe niciunul. Da, interesant cum își aleg momentele oamenii de la federație. Aici se vede cât de competenți sunt, cât de buni sunt organizatorii ăștia de competiții. Atunci era un moment prost, nu mai explicăm de ce, ca dovadă că Argentina nici n-a venit. Schimbau antrenorul, era scandal la ei. Deci acum e un moment fericit. Argentina se pregătește pentru un turneu final. Unul foarte, foarte important, unul dintre cele mai importante din istoria lor, mai ales.
din istoria fotbalului din America de Sud. Și asta pentru că se joacă la ei, se joacă în Brazilia. Vă dați seama ce succes ar fi pentru Argentina Cupa Mondială cucerită, câștigată în Brazilia. Ar trece peste aia câștigată acasă în 1978, peste aia adusă de Maradona în 1986, să bați Brazilia la ea acasă. Și oricum, ambițiile sunt altele. În al doilea rând, să nu uităm, vorbim despre vedete. Păi Messi, de pildă, anul ăsta, Barcelona are două contracandidate. Nu se mai luptă numai cu Real Madridul pentru titlu, ci cu Atletico Madrid, care e cea mai bună echipă din Spania, în momentul de față. Deci e complicat și în campionatul spaniol. Se apropie și turneul final. Acum ți-ai găsit tu să-i chem pe argentinieni? Bineînțeles că nu vor veni cu titularii. Cât despre clauzele alea contractuale despre care vorbiți voi, am mai explicat noi chestiunea asta. Acolo este inclusă și forța majoră, exact asta vor invoca. Unii se vor da accidentați, unii dintre titulari vor găsi ei. De ce să vii la București? Să riști o accidentare înaintea turneului final și la ce ți-ar folosi? La ce ar fi util un meci cu o națională care nu joacă nimic? Nu știe nici să atace, nici să se apere. Doar așa să bifezi odată în care... Da, să zicem că e o miză financiară pentru federația lor. A, că... o ia destui bani. Da, vin niște bănuți și că ai noștri să roagă de ei, imploră să... Gică Popescu să debuteze și el. A fost capitanul Barcelonei, l-a scris cu siguranță, alora. Da, a fost capitanul Barcelonei, îl au și ei pe Messi la Barcelona. Sunt... Vagă și un pustiu de bine să-și lanseze ăsta la apă mandatul într-o zi cu soare. Asta este. El nu putea să joace cu Tanzania sau cu Mozambicu, a trebuit să aducă Argentina. Și Mircea Sandu a vrut să-și încheie mandatul tot cu Argentina. Gică Popescu vrea să-l deschidă cu Argentina. Și bă, fraților, ce sunteți așa nerăbdători? Asta că sunt multe alte echipe care... pot să ne viziteze, noi să ne vedem de neapiții, să vedem cum reușim să nu cumva să ne lase ăsta, mă. Să plece cine știe pe unde, că antrenori curtați la echipa națională am mai avut. Uite, luați Bălănii. A plecat de pe o zi pe alta dată. Dus a fost și ne-a lăsat cu ochii în soare. Să avem grijă de Pițurcă. L-am văzut acum într-o retrospectivă din zilele astea, am dat și eu la un moment dat, am ajuns pe TVR, era o retrospectivă a necalificării și Pițurcă vorbea la telefon, la microfon cu un reporter TVR după nu știu ce meci, unul dintre cele două cu Grecia oricum, și reporterul i-a zis: ce le-ați putea transmite telespectatorilor acum când echipa națională a mai ratat un meci și practic șansele de calificare sunt tot mai mici? De unde știi tu că sunt mici? De unde știi tu că lumea asta vrea? Păi știu foarte bine, de unde știi tu? Știu, avem, primim mesaje, lasă-o, știi tu. S-a pierdut o calificare. Deci așa vorbea Victor Pițurcă cu reporterul, totuși el având contract, că televiziunea publică transmite meciul echipei naționale, era obligat să vorbească acolo și să explice ăla. Mai că nu-i dădea un cap în gură ăluia, pe ideea că de unde știe el că asta vrea publicul. L-a întrebat și de demisie ăla. I-a zis: ați văzut din minutul 75 o parte a publicului v-a cerut demisia? Așa și... Era exact ca Gigi Pițurcă. Păi vreau să vă întreb dacă v-ați gândit să vă dați demisia. Ce... se pune problema așa ceva? Echipa națională are un antrenor? Adică pe el. Merge mai departe, nu? Și șansa să construim o echipă pentru 2016 nu va fi ușor. Le-a băgat pe alea. Misiune dificilă. O să mai pierdem meciuri astea, cu siguranță o să mai pierdem. Asta este nivelul fotbalului românesc, ce vreți. Și într-o Pițurcă să răstea la ăla că... Așa că ce? Ăsta-i fotbalul nostru. Ce ai vrea să facă și Gică Popescu? El este exact specia... un om din această specie. Da? Îl vedem venind, îl știm exact pe de rost. Da, tot ce va face, tot ce va spune, este un om atât de previzibil, Gică Popescu, încât este evident că nu se va întâmpla și nu se va schimba absolut nimic. Păi dacă el era prins cu mâța în sac,
cu banii ăia. Adică era printre proștii ăia, vorba lui Mircea Sandu, mă, măcar dacă tot, ha, să nu fiți proști să vă prindă. El era chiar prostul ăla prins, Gică Popescu, mă, la Mircea Sandu nu l-a prins nimeni. Au fost niște discuții când s-a mai enervat câte unul, al de Marian Iancu, așa, și nu a atacat, dar nu l-a văzut nimeni. Luând vreo șpagă, dând ceva, undeva, nu l-a văzut nimeni. Blaturi, chestiile astea, da, dar nu ceva concret. Păi ăsta pe Popescu îl prinseseră aia, dar vedeți că n-ați plătit. A, păi acum mă duc. Acum. Asta zic că mă duc acum, plătesc. Nu ăsta, mă, nu poate să vină ăsta șef la federație. Da, uite că poate, că la ei mai au infractori acolo, nu l-au pe nepiții și nu-i mai au pe alții. Ce, Pițucă, e condamnat, da. E și ăsta condamnat, la ce contează? Pițucă, e și bine, bine, uite puțin la ce căutătură are. Uite puțin la fața lui, cum să nu fie, mă, pe ăsta îl condamn numai când îl vezi pe stradă. Tot în training-ul ăla, probabil că ești pe stradă. Așa, echipa națională stă într-un merțan, că știi cum e prostul până nu-i și fudul. Stă într-un merțan de la absolut uriaș. Cât un palat, da? Se plimbă, că stă la semafoare cu ăla, trece peste linia de tramvai și pe el stă în training, vorbește la telefon în training-ul ăla. Bănesc așa stă și în mașină. Ăsta-i selecționezul. De unde și vorba bună să-ți fie inima, precum îți este căutătura. Finalul, altă minciunică, ne explică Giovanni Becali pe Online Sport de ce Raul Rusescu a eșuat la Sevilla. Ia să aflăm noi detalii pe care toată lumea dorea să le știe. Ba, nu doream neapărat, dar acum dacă tot v-ați oferit, hai să le discutăm. De ce nu a jucat loserul ăsta vândut cu 2,5 milioane de euro pe măsura valorii sale în Spania? Auziți ce scriu cei de la Online Sport. Iată explicația lui Becali. Incredibilă. A fost o luptă între conducerea clubului și antrenorul FC Sevilla. Tipic. Da. El la fel a mințit la toate echipele pe unde și-a dus loserii. Da? Asta a zis la toate. Deci el, jucătorul, nu are nicio vină. Absolut nicio vină. Adică, s-au certat, a fost o luptă între președintele Del Nido și antrenorul Unai Emery, după un an în care directorul sportiv îl urmărise pe Rusescu în România. Însă antrenorul nu l-a dorit și n-a apreciat transferul, așa că nu l-a folosit decât foarte rar, de parcă era obligat să-l folosească. Nu l-a folosit pentru că ăsta n-a reușit să treacă nici măcar testele fizice. Asta e un pic, nu e obligat să-l folosească. Dacă e bun, îl folosește, dacă nu-l dă afară. A fost împrumutat la Braga în Portugalia, păi acolo e locul lui. Păcat totuși că e o echipă care are un stadion interesant. Stadionul ăla din Braga a tăiat așa în stâncă. Da, are o șansă într-adevăr în Portugalia, unde dacă are șansa să-l bată CFR Cluj de două ori. Da. Cupele europene. Da, sau șansa să facă ceva în campionatul Portugaliei și să revină în circuit. Pentru că dacă nu, s-a terminat. Nu o să-l mai ia nimeni decât prin Turcia sau eventual prin zona Golfului. Profesional și-a încheiat cariera Raul Rusescu. Eu spun că pe undeva el a plecat și într-un moment în care trebuia să fie deja de mult plecat de la Steaua, adică a stat mai mult la Steaua decât ar fi trebuit, a plecat într-un moment în care deja nu mai era oportun sau era un pic prea târziu și doi, n-a ales bine clubul unde s-a dus. Da, sigur că e mai ușor să spui asta după și că e tentația mare să semnezi într-un club unde iei niște bani, cum am zis mai devreme, absolut moca, tu fără să fii, să, nimic să nu te garanteze în situația respectivă, să n-ai practic nicio recomandare pentru asta. Faptul că ai jucat bine în campionatul României nu înseamnă nimic. Campionatul României nu are nicio relevanță în raport cu campionatele puternice din Occident. Am văzut și în alte situații. Bănel Nicoliță, care era mai tare decât Forrest Gump aici, nu reușea să fugă. N-a ajuns în Franța, nu trecea testele fizice. Deci nu e relevant ce faci în România. El probabil că văzând în față un club totuși de calibru, FC Sevilla a avut câțiva ani foarte buni în fotbalul internațional, acum mai puțin. Mai este o echipă mediocră, ținută de francezul Gameiro și de columbianul Baca. Ăștia sunt jucătorii importanți la Sevilla în momentul de față. Rusescu nici nu avea pe unde să joace de ăștia.
Hai să fim serioși, ăștia amândoi sunt atacanți. Gameiro și Cubaca. Unde se joace Brusescu? Clar că n-avea loc de ei. Dar lucrurile astea, când ești prost, n-ai de unde să le știi. Adică tu, dacă tot ești fotbalist, nu e normal să te uiți întâi la ce club te duci? Nu, unde sună Giovanni, că-s pregătite valizele, că ți-a cumpărat sacou, că te așteaptă aia, că-ți dau aia bănetul, nu știu cât, ai o primă, nu știu cât, la semnătură. Sigur, dacă te interesează numai banul, te duci. Dar nu faci fițe după aia. Să vii să spui că s-au certat aia, așa ceva n-am mai pomenit. Bă, dacă ești un fotbalist bun, niciodată nu o să-ți bage bețe în roate clubul care te-a plătit și care te plătește. Asta e o tâmpenie. S-a auzit de un fotbalist bun care să nu joace dintr-un conflict între președinte și antrenor, doar în cazul în care este o problemă cu el. Și unul zice, bă, tată, eu ți-am spus să nu-l iei. Bă, ți-am spus să nu-l iei. Fire al dracu, uite-te la el că nu stă în picioare. Și atunci sigur că devine un conflict, dar asta nu pentru că el ar fi impecabil. Jucătorul este principalul vinovat, că doar FC Sevilla este un mare club. FC Sevilla a jucat în cupele europene de atâtea ori. Este o echipă serioasă. Nu poți să spui că a ajuns pe mâna în Transnistria la nu știu ce mafioți și că ăia nu-l vor din prostie. Nu, că el era bun, ăia n-aveau ce să comenteze pentru că ei au dat banii pe el. Nu Rusescu a plătit. Atenție, e invers. Ăia au plătit, e adevărat, o sumă mică, 2,5 milioane, plus salariu cât i-au mai dat, plus probabil ce primă i-au mai dat la instalare ce a obținut Giovanni de la, pe la ei. Au dat niște bani, Sevilla. Deci, în orice caz, n-am eu niciun interes să vină și să spună, măi, Rusescule, fii atent, vrei să te păcălim. Ai venit la noi, pe banii noștri, noi te plătim, ți-am plătit transferul, dar te ținem pe tușă. Nu face nimeni chestia asta. În momentul în care clubul respectiv s-a angajat în fața suporterilor, a scos din propria vistierie și așa mai departe. Evident că el a fost principalul vinovat. Dar poate că trebuia să studieze mai bine momentul. Nu știu dacă era el de un astfel de calibru. În România a fost bun atunci. Sigur, era golgheter, marca la Steaua. Da, una este Steaua și alta este să te duci să joci într-un campionat unde se cerea cu totul altceva. El știa că de-abia se mișcă pe teren. Nu era pentru el, acolo e vorba de explozivitate în Spania. El nu avea așa ceva. Era un atacant static, un atacant de careu să pleznească acolo, să-mi preia un pic, să aibă un pic de spațiu. În Spania se cere altceva. Și s-a pripit cu acest transfer. E clar. Acum că se duce la Braga nu e un mare eșec, întrucât salariul este plătit în continuare de Sevilla. Sau dacă e plătit de Braga, este plătit la cât îl plătea Sevilla. Fotbalistul nu pierde niciodată când este împrumutat. El câștigă exact aceiași bani. N-are importanță cine îi dă. Numai că dacă nu va reuși nici la Braga, să nu mai vină Giovanni să ne spună că și președintele de la Braga cu antrenorul l-au cășunat. Ia, până la le-a cășunat pe Rusescu să nu îl introducă în teren. Că așa ceva nu există în fotbal, că mai știm și noi cum să petrec lucrurile. Nimeni nu se sabotează pe banii lui. Se vede că materialul e scris de Giovanni Becali, pentru că se încheie așa. După ce că FC Sevilla nu l-a folosit pe Rusescu, spaniolii mai vor să facă și profit de pe urma sa. Păi, dar de ce să nu facă? Adică Braga îl poate cumpăra pe Rusescu în vară pentru 3 milioane, nu cred că se va întâmpla asta. După ce că FC Sevilla l-a cumpărat de la Steaua cu 2,5 milioane, e scris prost materialul. Nu, nu despre profit e vorba aici. Despre faptul că vor să-și recupereze eventual o parte din banii pe care i-au dat pe el, dacă au reușit să-l vândă. Da, acum sigur că i-au fixat 3 milioane, ok. Ceri tu mai mult, că doar nu o să ceri. Da, asta știi de ce? Și pentru că transferul a fost foarte mic, foarte modest, 2,5 milioane de euro nu înseamnă nimic pentru un club de genul. Pe Gameiro au dat 10 milioane, de exemplu, ca să-l aducă. Deci, Rusescu este nei ca nimeni la nivelul ăsta. 3 milioane este o sumă mică, deci pentru un jucător care are totuși potențial, evident că altfel nu-l luau la Sevilla, și nu-și fac profit, domnul Becali. Profit nu fac, pentru că pe cât i-au dat salariul Rusescu, ei nu ies pe plus. Își scot banii și amortizează, cum se spune în fotbal. Chiar dacă, de fapt, plătesc mai mult, că salariul Rusescu e mai mult de 500.000 de euro în toată perioada asta. Cât a stat la Sevilla și cât stă în continuare la Braga. Deci ei n-ar câștiga, practic, Sevilla, dar nici n-ar pierde dacă reușesc să-l vândă, sigur, la suma. Asta e ok, nu e o mare înfrângere. Înfrângere mare nu e oricum.
pentru că la 2,5 milioane de euro pentru un club la nivelul ăsta nu este o înfrângere. Sigur că nu se scaldă imba, nu sunt Real Madrid sau Barcelona, dar nu e un Kix. Atenție, au dat 10 pe Gameiro, vă spun eu că deci aveau bani, totuși, aveau de unde să dea. Au dat pe Rusescu 2,5, pentru că Rusescu venea dintr-un campionat unde nu poți să ai cota mai mare decât atât, restul sunt minciuni sau prostii. Vine unul și dă pe tine 7-8 milioane, nu să justific, uite cazul lui Chiricheș. Adică Chiricheș e jucător de nu știu câte milioane. Ce ni-l tot prezentați, că la Milan, că mamă ce echipă dă un catralion pe el. N-ai de unde să dai, că el nu jucase sărac cu nimic aici, mă. Juca cu Chiajna în România, da? Și cu Jiu. Nu poți să dai pe un astfel de fotbalist mai mult. Ăsta a fost prețul corect, până la urmă, pe Rusescu. Că Steaua aș imagina că scoate un pic mai mult, că Rusescu dăduse niște goluri aici, l-au văzut un pic în Liga Campionilor. Da, puteau să scoată un 3 milioane. 3 milioane jumate, mai mult n-ai cum să scoți dintr-un astfel de campionat. Hai să o liniștim. Cam atât pentru astăzi. Mai bârfim și luni, mai bârfim și luni pe ăștia. Până atunci o să apară scuze și pentru accidentarea, ultima accidentare a lui Chivu, sau Dumnezeu știe ce probleme medicale o mai avea. Și pentru Chiricheș vom avea parte de scuze, pentru Pantilimon. Cam astea sunt subiectele în aceste zile. Eșecurile, sau vorba cuiva, eșecele fotbaliștilor noștri în străinătate, că despre succesuri nu mai poate fi vorba de multă vreme. Pe metri. După noi, potopul.